Polideoxiribonucleotide sau PDRN este cel mai hyped ingredient în skincare-ul corean la ora actuală. Hai să vorbim despre el la episodul 1 de Skincare la cafeluță. PDRN reprezintă niște fragmente de ADN. Există fragmente de ADN animal, de obicei din sperma de somon. Poate că ați auzit de injectările faimoase ale lui Kim Kardashian, când zicea că și-a injectat spermă de somon în față, la aceasta se referea. În clinică am experiență deja de ceva timp cu aceste polinucleotide injectate la pacienți cu rezultate bune și există și PDRN vegetal în produsele de skincare, mai ales este acest PDRN vegetal de obicei din ginseng. Fragmentele acestea de ADN intră la nivelul pielii și pot să aibă următoarele efecte. Odată să reducă inflamația și să repare pielea. Prin activarea unor receptori din piele, receptorii adenozinei A2A, pot să stimuleze sinteza de colagen prin activarea fibroblaștilor. Sinteza de colagen, știți, colagenul este super important pentru anti-aging. Pot să stimuleze vindecarea pielii pentru că stimulează angiogeneza și chiar sunt studii care s-au făcut cu acest PDRN injectabil pe ulcerele diabetice și foarte frumos s-au vindecat. De asemenea, sunt foarte utile pentru a repara ADN-ul propriilor noastre celule. Vin acele fragmente și repară în ADN-ul nostru ce este lezat. Și totodată celulele pielii noastre ajung să fie presate de anumiți factori externi și acest stres la nivelul celulelor induce apoptoză, adică moartea celulelor respective și ingredientul acesta ar avea efectul de a reduce apoptoza, de a reduce moartea celulelor stresate, le ajută să se relaxeze. Sigur că toate aceste efecte depind de penetrarea ingredientului la nivelul pielii, de concentrația sa și, în general, efectele sunt mai studiate pe partea injectabilă decât pe cele din produsele de skincare. De asta este foarte important ce produse de skincare alegem cu PDRN, pentru că nu toate vor avea aceleași efecte. Un brand pe care eu l-am testat de ceva timp cu acest ingredient este VT Cosmetics, are mai multe produse cu acest ingredient, cu PDRN vegetal din ginseng. Și, în primul rând, mi-a plăcut foarte mult crema, am testat-o, vedeți că deja am terminat tubul, și serul lor, acestea le-am testat foarte, foarte mult și chiar am văzut efecte foarte frumoase pe piele. Chiar am început să le testez într-o perioadă în care pielea mea nu avea o perioadă bună deloc. După ce am fost internată în spital, am problemele de sănătate pe care le-am avut după naștere, pielea mea a fost super, super afectată, lipsită de strălucire, ternă, obosită și am început să folosesc produsele și chiar am văzut rezultate reale. Chiar cei din jur îmi spuneau că radiez, că ce îmi strălucește pielea, ce mi-am făcut la față. Chiar se văd și din ce am văzut și cei care le-au testat, produsele au văzut efecte, au văzut rezultate și au fost foarte încântați. Sigur, nu vă așteptați la ceva miracol, să dispară toate ridurile, efecte mai puternice, ne gândim la varianta injectabilă. Dar pentru partea asta de calitatea pielii, de aspectul pielii, de calmare, de vindecare, de reducerea inflamației, de reparare, pare că într-adevăr livrează aceste efecte. Crema mi-a plăcut cel mai mult dintre produse, are o textură foarte lejeră și plăcută, reunește și alte ingrediente cu efect calmant, hidratant, reparator, merge foarte bine pe toate tipurile de ten, nu are niciun ingredient iritant, are și niște capsule dintr-un extract vegetal calmant. Serul, la fel și el, are centela încapsulată, textură plăcută, lăptoasă, reparatoare, are și peptide și ceramide care repară bariera pielii, hidratează, texturi foarte plăcute, nimic iritant și efecte foarte, foarte faine pe calitatea pielii. Esența, care este tip spray, foarte ușor de folosit, se pulverizează și se lasă să intre în piele. Este și varianta cu spicule. Pe aceasta nu am reușit să o încerc pentru că am pielea foarte sensibilă, aceste spicule nu le tolerez foarte bine și urmează să mai testez și de la Centelian varianta lor cu PDRN, un alt brand de skincare corean. Sunt curioasă dacă voi ați folosit până acum produse care au PDRN sau dacă ați cu procedură cu injectări de polinucleotide. Sunt curioasă să-mi povestiți în comentarii experiența voastră și să reveniți cu feedback dacă testați aceste produse. Eu sunt sigură că o să vă placă dacă le încercați.